Salutare! În sfârșit, după 4 luni de așteptare, a fost anunțat că mi-ajunge bicicleta Cub Stereo Hybrid 160 HPC SL. Mă îndrept acum către magazin să o ridic. Pentru că trăim în secolul 21, pentru că suntem în anul 2022, pentru că suntem în era electrificării, vreau să vă prezint noul Cub Stereo Hybrid 160 HPC SL. O bicicletă ideală pentru pasionații de mountain bike, pentru cei cărora le plac drumețiile cu bicicleta pe munte, dar cărora urcările li se par istovitoare, cu o bicicletă clasică, bineînțeles. Această bicicletă vă va ușura foarte mult viața. Hai să vedem cum e dotată și cum se comportă în teren. Încep din față. Bicicleta este echipată cu o furcă RockShox ZEB cu cursă de 170 de mm, cu ax de 15 mm. Anvelopa față este o anvelopă Maxxis Assegai Max Grip Exo Plus Tubeless Ready. Anvelopa spate este tot de la Maxxis Minion DHR 2 cu lățimea de 2,4 inch. Cea de pe față are lățimea de 2,5 inch. Janta și butucul sunt Newman Performance 30 cu 28 de spițe, atât pe față cât și pe spate. Frânele sunt model Shimano de ore, atât pe față cât și pe spate, și au discuri de 203 mm. Amortizorul spate este de la RockShox Deluxe Select Plus, cu blocaj și cu reglare de rebound. Cursa amortizării spate este de 160 de mm. Transmisia se realizează cu o foaie de 36 de dinți și o casetă de pinioane Shimano de ore, cu pinioane de la 10 dinți până la 51 de dinți. Lanțul este tot de la Shimano, iar schimbătorul spate este unul Shimano de ore XT. Schimbătorul pentru pinioane este unul Shimano de ore. Avem parte și de un dropper Cub cu lungimea de 150 de mm și o șa Venec. Bicicleta este dotată cu un motor Bosch Performance Line CX de 250 de W și un cuplu maxim de 85 de Nm. Este noul sistem electric de la Bosch, un sistem smart care folosește o telecomandă Bosch de pe care se poate controla întregul sistem de asistență și un display Bosch Kiox 300. Bicicleta vine cu un încărcător Bosch de 4 amperi care încarcă bateria de la 0 până la 100% în aproximativ 6 ore. Având un cadru de mărime L, bicicleta este dotată cu noua baterie Bosch de 750 de Wh. O baterie care încape doar în cadrele de mărime M, L și XL. În cadrele de mărime S nu încape. Această bicicletă este în culoarea Polar Silver and Orange. Mai este disponibilă într-o culoare albastră și într-o culoare bej. Cântărește, conform site-ului oficial Cub, 24,5 kg. Însă eu am cântărit-o și are 25 de kg în cap. Bateria are 4,4 kg, ceea ce înseamnă că această bicicletă fără baterie montată are 20,6 kg. După ce am testat bicicleta pe o distanță de 11 km pe teren plat, în toate modurile de asistență, dar mai ales în modul Eco, am mai rămas cu 86% baterie. Din ce am observat și din ce am citit și pe internet, niște review-uri, se pare că autonomia bateriei de 750 Wh
nu este mult mai mare față de bateria de 625 Wh cu care erau echipate până acum bicicletele Cub. Acest lucru bănuiesc că se datorează sistemului Smart, care consumă ceva mai multă energie față de sistemul clasic. Ce e interesant la această telecomandă e că schimbă culorile în funcție de modul de asistență selectat. Pe Off este închisă, pe Eco este verde, pe Tour Plus este bleu, pe EMTB este violet, iar pe Turbo este roșie. De asemenea, și indicația bateriei este în culoarea bleu, iar atunci când nivelul scade cu 10%, adică undeva la jumătatea liniuței, culoarea se schimbă într-un alb roziu. Acum că am văzut prezentarea acestei biciclete și cum este echipată, mă duc să o testez și pe teren. Mă plimb pe această potecă de pământ, dar cu un teren plat. Sunt în modul Eco și pedalez foarte relaxat, cu 13 km pe oră. Aici este o mică urcare, a fost cea mai tare pe pedală, dar nu pot să spun că am depus cine știe ce efort. O zonă accidentată. O zonă pe care amortizoarele cu aer de la RockShox își fac treaba foarte bine. De asemenea, această bicicletă are noul mod de asistență Tour Plus și EMTB, pe care de asemenea le-am comparat într-un alt videoclip din acest playlist și pe care vă invit să-l urmăriți. Am selectat pinionul maxim și modul de asistență Tour Plus, iar acum voi încerca să urc această pantă. Mamă, ce ușor este! Fără nicio problemă. Am greu chiar în modul MTB, dar nu se simte nicio diferență. Dacă mă înșel Cub, da. E bicicletă de 3000 de euro. Aici, din păcate, a trebuit să mă dau jos, era virajul prea strâns. Am lăsat șaua jos și acum voi coborî această potecă cu noua bicicletă Cub Stereo Hybrid 160 HPC SL. E o potecă relativ abruptă, poate fi asemănată cu o potecă de munte. Vegetația este destul de abundentă, frânele își fac treaba foarte eficient, anvelopele Maxxis sunt foarte aderente, ceea ce înseamnă că am coborât cu bine. Acum sunt în modul turbo, am ridicat șaua, am selectat pinionul penultimul și încep urcarea. Bicicleta mă asistă cu 340%, urc această pantă fără probleme, chiar dacă vegetația este abundentă. Efortul pe care îl depun este unul mediu și am acum 10,8 km pe oră. Am ajuns în punctul de unde am plecat. Mă aflu în masivul Carol din centrul Bucureștiului și mă îndrept către o potecă care seamănă foarte mult cu o potecă de munte pentru a testa această bicicletă atât la coborâre cât și la urcare. Bicicleta asta este atât de nouă, e model 2022, am primit-o de o săptămână, încât nu am apucat să mă duc cu ea pe munte. Dar vă invit să vedeți clipurile de pe canal din viitor pentru a vedea ce trasee fac cu ea. Poteca este dreaptă, fără denivelări prea mari, însă panta nu este chiar neglijabilă. Am coborât, aici o scurtă săritură, din păcate viteza a fost prea mică. O să trec în modul de asistență Tour și am început urcarea. Mai urc și împinioane un pic, ia să văd MTB, nu se simte nicio diferență. Modul turbo, nu simt nicio diferență. Ceea ce înseamnă că la presiunea care o exercit acum în pedale, bicicleta mi oferă asistența maximă în toate cele trei moduri. Da, am încheiat urcarea cu pinionul 5-6 și fără să depun prea mult efort. O nouă potecă din masivul Carol. Ia să vedem ce mi oferă aceasta. Nu am mai fost niciodată pe ea. Oho, promite. Frumoasă. Oh, ce frumos. Exact ca la munte. Opa, ceva rădăcini.
fără probleme. Ideale amortizoarele de pe această bicicletă de enduro. Acum să o și urc. Partea proastă că mai coboară și alți bikeri și sper să nu am parte de vreo surpriză neplăcută. Trec din nou în modul turbo și încep urcarea. Deja selectez un pinion mai mare, pentru că panta e mult mai mare decât pe cealaltă potecă. Sunt cu pinionul 3, care are în jur de 40 de dinți și urc fără probleme, cu 12-13 km pe oră. Aici chiar dau un gol, iar aici bicicleta mă asistă cu 340%. Și am terminat urcarea din nou, fără să depun efort prea mare. Hai să vedem cum e să cobori trepte pe această bicicletă. Deocamdată aici e câte o treaptă așa din an în Paști, însă aici urmează o suită de trepte. Ia! Amortizoarele fac treaba ideal, nu se aude mai nimic. În schimb, mă dor puțin mâinile. După 21 de kilometri parcurși, mai am 80% din capacitatea bateriei, iar bateria a fost încărcată la 100%. Distanța parcursă a fost prin București, în toate modurile de asistență, pe un teren relativ plat, dar am și testat bicicleta pe diverse poteci din Parcul Tineretului, Parcul Carol și Delta Văcărești. După cum vedeți, autonomia rămasă arată exact așa: 30 de km în modul turbo, 61 în modul eco. Vă las pe voi să trageți concluziile despre acest sistem de asistență electrică de la Bosch, un sistem smart. Cam asta a fost prezentarea bicicletei Cub Stereo Hybrid 160 HPC SL. Dacă v-a plăcut acest clip, vă invit să vă abonați la canal, să urmăriți playlistul pentru a vedea prezentarea și altor echipamente. Să ne vedem cu bine din șaua bicicletei. Salut! Testez acum noua bicicletă electrică pe această urcare spre curmătura groapelor din Munții Piatra Craiului.